Salut și bine la un nou vlog. Astăzi o să îl bat pe fratinu la Stumble Guys, să vedem dacă putem să batem pe bloc. Deci eu mai sunt așa puțin prost. Eu așa, el mai pierde puțin, dar să nu dacă pierd. Dacă pierd. El este chiar acum cu mine. Iau de pe aici, Eric. Ai greșit, ai greșit. Da, să mai... Poate că să stă pe mine, da? Pe aici. Ești prost. Eu am spus că e prost. Acum o să iau altul schimb. Hai tot să vă arăt și schimburile mele. Uite, astea sunt specialele mele. Am tu legendarele și doar o specială. Uite aici și am toate astea, emojurile emoționale. Asta așa și asta vă și voi. Hai să punem pe aici și... Dacă iar am spus. Tot pe blog, deci că vedem, vreau doar numai pe blogul pentru că pe blogul deci el este mort. Okay. Acum dacă cum cineva așa care un player, nu, chiar poate să arăt pe aici, uite, iau pe aici, pe aici. Ai greșit! Iau pe acolo, da, iau de aici, pe aici. Iau pe aici. Bravo. Pierde ea. Da, pe acolo vreau și da. Pe aici. Pe aici. Da. Aolo, nu mai pot, nu mai pot. Nici la... Hai, nu pot să-și... E bine că am pe